Șoferul aparține unor oameni care au apărut din informații în presa centrală că ar fi implicați în acest trafic cu banane, cu roșii, cu portocale, cu carne. Surprinzător a fost și pe primul loc din punct de vedere al cifrei de afaceri. La frigoriferul, instituțiile de control din județul Prahova nu se duc decât cu aprobarea doamnei Anastase. Directorul de la frigoriferul este un domn care alături de doamna Anastase umblă prin cartierul Malul Roșu și prin vest și face companie doamnei Anastase. Doamna Anastase în acest moment a instituit un sistem de control al tuturor instituțiilor deconcentrate din Ploiești și din Prahova. Sistem de control care este mâna domnului prefect Adi Dobre și mâna domnului Corneliu Anastase. Să înțelegem nici